Da. Acum ar trebui să fim live. Bună seara, doamna doctor. Mulțumesc mulțumesc pentru că ați acceptat să mai facem un live pe grup. O să las puțin lumea să se adune înainte să începem discuția despre subiectele care apar în josul videoului, în bara de jos, pentru că aș vrea cumva să afle cât mai multă lume despre ce le propusesem de fapt pe grup zilele trecute și chiar și astăzi, pentru că noi tot am reluat subiectul ăsta pentru că am văzut că este cerere destul de mare. Și vreau să le amintesc de ideea asta cu codul de reducere pentru cei care își doresc să facă epilare definitivă cu laser diodă. Dacă bine am reținut, și injectări cu acid hialuronic, dar despre astea poate ne spuneți un pic mai mult puțin mai încolo. O să-i rog și pe cei care ne văd și ne urmăresc să comenteze, să pună întrebări dacă au, dar aș vrea acum să vă las pe dumneavoastră să ne reluați un pic ideile principale, ce este epilarea definitivă, cum se face, pentru cine este, așa în mare. Teoretic, epilarea definitivă nu este definitivă, ea este o epilare ce se produce în timp. Ea este recomandată în principal tuturor, doamnelor, domnilor și în principal de imediat după pubertate, cu toate că sunt pacienți mult mai micuți, în general fete, care vin înainte de 18 ani, de exemplu, pentru a-și face această epilare definitivă. În clinică aici avem Venus Velocity, este un laser cu diodă, este unul dintre cele mai bune lasere la ora actuală de pe piață și se fac undeva între 5, respectiv 6 ședințe. Acum depinde de fiecare de tipul de piele pe care îl are pacientul, de firul de păr pe care îl are. Și pacienții scapă de părul nedorit, de peste tot în principal. Acum, cred că am trâmbițat foarte mult faptul că eu sunt mare fană epilare definitivă și sunt foarte mulțumită de rezultatele pe care le-am obținut și chiar am persoane în jurul meu pe care le-am convins sau pe care le-am influențat, ca să zic așa, să apeleze la procedura asta și mi se pare că tot mai multă lume își dorește din perspectiva faptului că distanța dintre ședințe este destul de mare, adică nu trebuie să facem zilnic sau aproape zilnic, deci cumva corvoada asta a unei rutine în jurul aparatelor at home, gen IPL și așa mai departe, dispare în cazul ăsta. Dar ne puteți spune oare puțin mai mult despre epilarea la nivelul feței, pentru că am primit câteva întrebări legate de asta. La nivelul feței, cred că cel mai important ar fi indicat un consult, consultul dermatologic înainte de epilarea definitivă. E un pic mai tricky, să zic așa, epilarea definitivă la nivelul feței, pentru că părul facial este mult mai fin și mult mai subțire și poate ușor mai deschis la culoare decât pe restul corpului și e nevoie întâi să vedem exact de ce tip de piele are pacientul și cum sunt firele de păr. Se poate face, de exemplu, în zona asta, zona de mandibulă, la nivelul buzei superioare, mustață, se pot face aceste epilări definitive și mai ales acum că vine vara, știu că cam toată lumea are frica asta, că n-ar trebui să facă epilarea definitivă vara. Teoretic, cu acest laser, epilarea definitivă se poate face. Să știi că nu prea te aud. Nu, asta vreau să zic că asta era întrebarea următoare, pentru că dacă facem epilare definitivă vara și cum o facem să fie cât mai safe și mai eficientă. Mă mai auziți acum? Mai nou, epilarea definitivă, bineînțeles că se poate face
Da, te aud așa un pic întrerupt, dar am înțeles în principal întrebarea. Îți povesteam despre epilarea asta definitivă vara, la modul că se poate face și mai ales, cum spuneai și tu, că ședințele pot fi distanțate, adică se fac la 4 respectiv sau la 6 săptămâni. Pacientul are timp, de exemplu, să-și facă inclusiv un concediu, pentru că la laserul de diodă se recomandă ca pielea să nu fie bronzată sau să nu fie foarte bronzată și asta doar din cauza faptului că își pierde din lungimea asta de undă, adică lungimea de unde nu mai ajunge fix la nivelul pigmentului din firul de păr și ea se evaporă fix la suprafață. De asta e recomandat ca pacienții care fac epilare vara să aibă 2 săptămâni înainte de epilarea propriu-zisă, adică pielea să nu fie extraordinar de bronzată. Asta întreba cineva, sper că nu greșesc, dar spunea ceva de genul că pe 15 iunie ar trebui să plece în concediu și nu știe sigur dacă apucă să facă cel puțin 2 ședințe până atunci și cum reia ședințele după. Cumva aș dorea să prindă efectul epilării, ședințelor de epilare când este în concediu, din câte am înțeles eu. Și după aia se gândea cum va fi epilarea după concediu. 15 iunie, astăzi suntem în 22, prinde 2 ședințe. Da, în funcție de zonă mă gândesc, de zona pe care îți dorește, ca asta nu mai află. Da, teoretic da, ar putea să facă, prinde cele două ședințe. Și de acum de cât de bronzată va fi, cu toate că recomandarea este, chiar dacă merge în concediu undeva la soare, SPF-ul 50 ar trebui permanent peste tot și eventual pielea să nu fie extraordinar de bronzată și după poate relua ședințele, la fel cam la 2 săptămâni după ce se întoarce. Asta am spus și noi, că oricum ar trebui să se ferească de soare, de expunerea directă și să folosească SPF, mai ales dacă își doresc epilare la nivelul, nu știu, brațelor, picioarelor, zone pe care inevitabil le expunem în timpul verii, că așa, chiar și dacă nu suntem în concediu, de exemplu. Da, exact. Mai exista o întrebare, de fapt 2 mari întrebări, și anume una legată de posibilele efecte negative ale epilării definitive, mituri de genul că provoacă cancer sau contribuie la, eu știu, diferite, de exemplu alunițe, să le facă rău, să conducă cumva la dezvoltarea unui tip de cancer cutanat. Conform studiilor, momentan niciun laser de epilat, mă refer, nu ar provoca așa ceva. În schimb, într-adevăr, pot fi anumite efecte adverse, de exemplu, dacă se ard alunițele în principal, despre asta era vorba, că se pot modifica alunițele, doar că de fiecare dată, la fiecare epilare, la fiecare ședință, alunițele toate se acoperă, îți mai povesteam în dățile trecute, cu un creion special, cu un creion alb, care efectiv să împingă undele, da, de undele laser, să le împingă către suprafață. Și astfel n-ar trebui să fie nicio problemă. În schimb, se mai poate întâmpla la pacienții care au diferite boli autoimune, cum ar fi psoriazis, vitiligo, lupus, de exemplu. Acolo să apară noi leziuni din aceste boli. Dar la fel, consultul dermatologic înainte pentru a vedea exact despre ce este vorba. De regulă recomand, inclusiv la pacienții cu boli autoimune, de exemplu, dacă au un vitiligo la care nu au mai apărut de foarte mult timp noi leziuni, să facă întâi o ședință într-o zonă în care nu este expusă și să vedem exact cum acționează. Da. Deci există cumva posibilitatea și pentru cei cu, nu știu, cu afecțiuni mai deosebite să încerce sub supraveghere.
Întreba cineva despre o piele eczematică, mă rog, și cu alunițe, partea cu alunițe le-am acoperit-o, dar care ar fi, nu știu, puseele de boală dermatologică care ar trebui, care ar însemna că nu poți, cel puțin atunci, să apelezi la epilare? De exemplu, dacă avem anumite leziuni pe corp, de la tăieturi, eczeme, de exemplu, care se pot infecta. Nu se recomandă, de exemplu, dacă există un herpes, și mă refer la herpesul de regulă genital, că sunt foarte multe paciente și inclusiv foarte mulți pacienți care își fac această epilare în zona genitală și care fac acest herpes recurent. Atunci când sunt leziunile active sau când avem orice leziune pe corp care se poate suprainfecta, nu se recomandă, bineînțeles. Adică se așteaptă, tratăm și apoi facem bineînțeles, ședința de epilare. Dar, de exemplu, dacă este un pacient sau o pacientă care are herpes genital, poate să facă, bineînțeles, epilarea definitivă pe mâini, la nivelul axilei, doar în zona respectivă nu o să facă. Am înțeles. Ok. Vă mulțumesc pentru precizarea asta, că data trecută rețin că n-am trecut peste subiectul ăsta și cred că e important. Am, cum să zic, am aici o întrebare care mă duce din nou cu gândul la de ce este bine să mergem la medic și la cabinet medical ca să facem astfel de proceduri, chiar dacă în sine, la final, procedura este efectuată de un estetician sub supravegherea medicului, versus situația destul de des întâlnită în care oamenii merg la saloane unde li se propune o epilare. Avem aici o persoană care a spus că a făcut 6 ședințe cu laser diodă în zona axilei și nu a avut niciun rezultat. Care ar putea să fie motivul? Doamna de la salon nu a știut să-mi spună. Și atunci, cumva... Cred că e foarte important, știi că îți spuneam și de aparatele în sine, că foarte multe saloane sau diferite clinici spun că au un aparat laser diodă și cam atât. Și contează extraordinar de mult nu neapărat firma aparatului, ci cum este patentat în principal. Sau dacă dumneai nu are nicio problemă, că de exemplu mai pot fi anumite dereglări hormonale. De exemplu, dacă a fost pe anticoncepțională o perioadă și apoi a renunțat la anticoncepționale, bineînțeles că va fi acolo un dezechilibru hormonal și există posibilitatea ca după aceste ședințe, într-adevăr, părul să crească. Sau, de exemplu, noi aici în clinică, fetele care sunt aici, Daniela și Ana Maria, sunt instruite la modul că au făcut despre acest laser, la modul că știu exact ce să le spună. Nu le spun pacientelor, păi nu știu de ce, adică îți vor oferi diferite răspunsuri. Cred că contează foarte mult și instruirea personalului. Dar, într-adevăr, adică trebuie văzut dacă există vreo problemă ca și dereglare hormonală, adică ca și problemă la pacientă și chiar și la aparatul, efectiv la aparatul laser. Da, deci din nou revin asupra ideii, nu pentru că n-aș vrea să se înțeleagă că vreau să denigrez sau nici vorbă, nu cred că s-a pus problema, oricum în discuțiile noastre live nici pe atât, dar trebuie oamenii să înțeleagă că epilarea definitivă, chiar dacă nu este o chestie foarte invazivă sau nici măcar foarte dureroasă, mai ales comparativ cu alte chestii mai complexe, dar totuși este o chestie medicală care necesită un consult dermatologic, o supraveghere din partea unui medic. Toate chestiile astea se traduc în calitatea serviciului până la urmă, din punctul meu de vedere. Adică plătești pentru un serviciu medical, chiar dacă cu o componentă estetică foarte puternică, dar totuși, uite, măcar știi că medicul îți poate explica, te poate urmări, poți să știi, nu știu, mie mi se pare foarte important aspectul ăsta. Da, așa este. Da, și contează și foarte mult setările a laserului. La fel, asta se întâmplă când personalul nu este calificat și nu este instruit corect.
Exact, asta, până și chestia asta, e ca și cum, ok, nu e o jucărie, știi, oricine poate, adică luăm un străin de pe stradă, îl punem la laserul diodă, haide, aplică-l, știi? Mă gândesc că toate chestiile astea, de la caracteristicile aparatului, la trainingul pe care îl are medicul sau esteticianul sau esteticiana care aplică metoda, toate chestiile astea trebuie luate în considerare, pentru că până la urmă, scopul, cum a zis și dumneavoastră, nu e neapărat adică, într-adevăr, nu o să putem scăpa 100% de păr pentru totdeauna, deși, mă rog, sunt multe persoane pe grup care au spus că merg la ședințe de întreținere și odată la 16-18 luni, deci s-au declarat foarte mulțumite de efectul ala lung. Însă, da, cum întreba, de exemplu, cineva cum tot în sfera asta, cum ar trebui să ne pregătim înainte de epilarea definitivă ca să asigurăm succesul procedurii. Cel mai important să nu se epileze cu ceară sau dacă până când s-a hotărât pentru epilarea cu laser au făcut epilarea cu ceară, ar fi indicat să aștepte ca părul să crească și cu o zi înainte de epilatul propriu-zis cu laser să se radă, să folosească lama în principal. Cu cât este mai scurt părul, cu atât lungimea de undă va ajunge fix unde trebuie, adică în folicul, și o să omoare efectiv rădăcina firului de păr. Ce nu trebuie să mai facă pacienta înainte de epilare, îți spuneam să nu fie foarte bronzată pielea. Cu cât o să fie pielea mai deschisă, cu atât epilarea o să fie mai bună și se vor vedea cât mai bine efectele. Pacienta nu are voie să folosească în propriu-zis în ziua epilării, creme sau deodorante cu alcool în principal. Asta doar ca să nu irite pielea. Dar cel mai important și cel mai important este într-adevăr folosirea, adică pielea să fie perfect rasă înainte. Okay. Mă uit acum la ceas și mă gândesc că poate ar trebui să trecem și la următorul subiect ca să apucăm să le parcurgem cât de cât, mai ales că injectările cu acid hialuronic și cu botox au fost și ele, cum să zic, de maxim interes în ultima perioadă, mai ales cu postările Ginei în privința asta și dacă ne puteți spune tot așa niște chestii generale despre injectarea cu acid hialuronic, cine poate să o facă, în ce zone se face de obicei, cât ține efectul sau cum privim a la lung intervenția asta. Bine, și cred că aș putea să vorbesc o oră despre injectarea cu acid hialuronic. Acum depinde pentru ce ne interesează, că putem să folosim acid hialuronic în atât de multe locuri, cel puțin la nivelul feței, de exemplu, de la nivelul cearcănelor pentru partea de pomete, pentru partea de pomete anterior, de exemplu, șanțuri nazogeniene, jawline, că e la modă acum, alungirea bărbiei, buze, adică poate fi injectat într-o multitudine de locuri, inclusiv la nivelul tâmplelor, de exemplu. La fel, depinde foarte mult de zona pe care dorim să o injectăm, se folosesc diferiți acizi și în funcție de ce acizi folosim, la fel e și remanența. Durează, de exemplu, pentru buze, acidul rămâne undeva între 6, respectiv 9 luni. Acum depinde de fiecare, de cât de bine ne hidratăm. Cred că asta contează cel mai mult atunci când un pacient vine pentru injectarea cu acid hialuronic. E foarte, foarte important ca, de exemplu, dacă ne dorim ca acidul să rămână cât mai mult, să-l ajutăm. Pentru că dacă noi injectăm acid hialuronic și persoana nu se hidratează absolut deloc, corpul nostru, organismul nostru o să vadă acidul hialuronic ca o sursă de hidratare și o să absorbă efectiv tot acidul hialuronic din zona respectivă. Deci dacă nu ne hidratăm și suntem niște cactuși de aia care trăim cu cafea, ca mine, exact. măcar motivul ăsta să-l avem, să bem apă dacă ne punem acid în buze sau la nivelul feței, măcar asta să ne motiveze. Eu știu că pe mine asta m-ar motiva cu siguranță, să știu că dacă asta ajută, atunci beau mai multă apă.
Da, să știi că am foarte mulți paciente care vin să-și injecteze la nivelul buzelor și le spun, știți că următoarele zile trebuie să beți foarte, foarte multă apă ca buzele să rămână la fel și după asta când vin la următoarea ședință îmi spun, să știți că de atunci beau foarte, foarte multă apă și pielea arată mai bine. Da, Da. apa face uneori. Mă mai întrebai cine poate să-și facă această procedură. În principal, cam toată lumea își poate face această procedură. După 18 ani, de regulă, recomand. La fel, acum depinde de fiecare pacient și de nevoile pe care le are. Că, de exemplu, dacă îmi vin domnișoare la 18 ani care au pomeți și fața este într-o perfectă armonie, eu nu le fac. Dar dacă au buze, de exemplu, foarte subțiri și își doresc acolo îmbunătățire, cu drag le fac. Cam asta ar fi. În Mă rest, bucur orice. că, mă bucur că ați menționat aspectul ăsta, că practic chiar dacă oricine poate să apeleze la injectări, nu oricine ar trebui, ca să mă exprim mai diplomat. Adică persoanele care totuși au o vârstă destul de tânără, de fragedă, care, cum să zic, asupra cărora încă radiațiile UV nu au acționat atât de tare încât să se lase pielea, să apară, nu știu, probleme sau riduri de expresie care să trebuiască umplute cu acid hialuronic. Poate că e bine cumva să se orienteze mai mult spre buze, că acolo există cumva loc de îmbunătățire la nivel estetic, fără riscurile astea de a deveni cumva, nu știu cum să zic, obsedat de ideea de a nu se vedea niciun fel de rid, de a nu avea niciun fel de liniuță sau rid fin la nivelul feței. Bine, cred că asta este din cauza filtrelor și este era lor și toată lumea își dorește să arate perfect și toată lumea își dorește să nu aibă niciun rid și probabil că de aici ne și dorim, sau pacientele care ajung aici, pacienții care ajung aici au vârste destul de micuțe. Dar, după cum știi, procesul de modernizare începe undeva după 25 de ani, adică destul de vreme, așa că putem să începem să facem anumite proceduri. Dar îți mai spuneam că depinde foarte, foarte mult de fiecare doctor în parte. Sunt doctori care fac și n-au absolut nicio problemă, adică nu refuză absolut pe nimeni, dar eu cred că atâta timp cât va fi natural și nu o să schimbe niciun fel fizionomia în așa fel încât să fie tot exagerat, eu cred că se poate face fără nicio problemă. Da, de fapt, chiar foarte bine ați subliniat din punctul meu de vedere ideea asta, că atâta vreme cât aduce cum să zic, o îmbunătățire și o simetrie mai drăguță, exact. Așa, cumva, mie îmi place ideea asta de cumva să mă uit la cineva și să-mi zic, bă, omul ăsta arată odihnit, arată hidratat, arată ceva și-a făcut, dar nu-mi dau seama ce. Deci eu în momentul ăla consider că intervenția a fost una de succes atunci când nu poți să zici clar ce și-a făcut, dar se vede că a lucrat cineva cu mână fină, ca să zic așa. Da. Asta îmi doresc de la toți pacienții mei, adică să plece de aici și să vină să-mi spună, știți, toată lumea mă întreabă dacă mi-a făcut ceva, dar oare ce? Da. Dar se poate într-adevăr să ai acid hialuronic fără să-ți schimbe în vreun fel fizionomia. Și că mă întrebai că unde mai poate fi injectat, la modul că îți spuneam, acidul hialuronic poate să umple anumite zone și să rezolve anumite zone, în schimb îl putem folosi doar ca și hidratare, care poate fi injectat pe întreaga față, pentru laxitate, fermitate, ridulețe fine, și să dăm așa un boost pielii de sănătate și de luminozitate. Deci cumva și pe partea asta de oarecum adjuvant, prevenție, exact. răsfăț, că eu așa-l privesc. Dacă tot vrei. Chiar așa și este și cred că e bine venit pentru oricine, măcar o dată pe an, de a-și face așa ceva. Exact.
acum o să vă pun o întrebare legată de cumva reacțiile adverse sau problema asta atunci când rămân gâlme după injectarea cu acid hialuronic și dacă ne puteți spune un pic despre cum de fapt se poate corecta sau se poate ameliora chestia asta dacă cumva cineva a avut ghinionul să plătească chestia asta la un alt medic, să zicem, și să vrea să-și corecteze. Mereu le spun pacientilor că asta îmi spunea și Gina, că am povestit toată partea asta mai urâtă și la final partea frumoasă. De obicei încep într-adevăr cu tot ce se poate întâmpla, pentru că atunci când facem o intervenție, oricât de mică ar fi, ea vine, bineînțeles, la pachet cu diferite efecte adverse sau ce se poate întâmpla rău dacă facem această procedură. Ca și la acid hialuronic, bineînțeles că pot fi de la, nu știu, cele mai urâte efecte adverse, de la orbire sau necroză, de exemplu, până la gâlme, infecții, da, care pot fi tratate. În mare parte, cam toate. Dacă se întâmplă să avem parte de o necroză, de exemplu, adică introducem acidul hialuronic într-un vas sau într-o arteră, avem o substanță care ne ajută, ce poartă numele de hialuronidază, ne ajută să topim efectiv acidul hialuronic din zona respectivă, la fel ca și la nivelul gâlmelor. Dacă, de exemplu, avem injectate niște buze cu acid hialuronic și pur și simplu avem parte de gâlme sau de acid hialuronic migrat, că nu știu dacă ai observat, sunt foarte multe fete care își injectează acid hialuronic și tot acidul hialuronic urcă. Se poate, bineînțeles, se poate scoate, se topește cu această substanță de care îți povesteam mai devreme, hialuronidază, și efectiv se vede de la oră la oră cum se topește acest acid hialuronic. Deci orice se întâmplă se poate rezolva. Asta cumva înțeleg că e o frică a multora, mai ales că când vezi poate imagini pe internet și cumva menite cumva să te sperie sau să te alarmeze, ajungi să crezi că asta se întâmplă obligatoriu tuturor, dar cred că nu trebuie să subliniem că nu e ca. Da, nu, sunt cazuri foarte rare. De exemplu, eu lucrez în mare parte cu o canulă. Canula atraumatică este un ac așa mai lung care are un vârf bond și care ne ferește în principal de tot ce înseamnă ocluzie, adică de injectarea acidului hialuronic în vase. Doar că povestesc despre aceste lucruri pentru că înainte de începerea unei ședințe, pacientul semnează un consimțământ și de multe ori pacientul nici nu citește acel consimțământ și sunt pacienți care, de exemplu, îl citesc și după asta îmi spun păi nu mai vreau să mai fac procedura, că eu nu pot să semnez pentru așa ceva. Până la urmă, trebuie să știm exact și aceste efecte adverse. Într-adevăr, sunt rare, se întâmplă foarte rar. De exemplu, sunt câteva cazuri citate doar în studii, dar trebuie să spunem că până la urmă este o procedură și trebuie să știm exact ce se poate întâmpla dacă, Doamne ferește. Dar de regulă nu se întâmplă mai nimic, pacienții pleacă foarte mulțumiți, ca și efecte adverse foarte, foarte frecvente ar fi de regulă doar vânătăile, adică echimozele, care bineînțeles se reduc în câteva zile. Da. Deci cumva nivelul de durere oricum nici acela nu e foarte mare pentru că se folosește crema anestezică. Asta era următoarea întrebare, cât de dureroasă sunt și injectările cu acid și cele cu toxină botulinică. Păi, noi folosim aici cremă cu lidocaină, în principal cremă anestezică, cremă locală, dar îți povesteam că de exemplu, pentru șanțurile nazogene, pentru pomeți, durerea e aproape deloc insesizabilă, la modul că îți spuneam că folosesc această canulă, se face cu un singur punct de intrare, cu o singură gaură cu care intrăm și pacientul nu simte mai nimic. Probabil că la buze, nu știu, pacientele mai simt. Sunt unele care, acum depinde de fiecare și de pragul de durere pe care îl are fiecare. Dar, de regulă, procedurile sunt plăcute. Da.
mai ales după ce vezi efectul, mai ales, da, mai ales. la De regulă, injectare. pacientele vin, cel puțin pacientele pentru buze vin foarte speriate, dar după îmi spun, dacă știam că e așa ușor, veneam de mai de mult. Da. Exact. Da, mai ales că la injectările cu acid hialuronic putem să vedem destul de repede efectul, pe când la Botox, de exemplu, durează poate câteva zile până la 2 săptămâni până se instalează efectul total. La acidul hialuronic e așa, buzele capătă volum, exact, ridurile sunt mai umplute, ridurile de expresie și parcă ești mai odihnit și mai... E diferența notabilă imediat. Da, exact. La acid hialuronic putem să vedem rezultatele imediate, cu toate că și acolo, până se duce edem, până când se așează, durează câteva zile, 3-4 zile. În schimb, la toxina botulinică, cum ai spus și tu, pacientele văd efectul final fix la 14 zile, dar din a treia, respectiv a patra zi, chiar văd acolo ceva semne, la modul că nu mai sunt atât de bine evidențiate ridulețele. Mă refer în special treimea superioară a feței, că toxina botulinică o folosim în principal pentru tot ce înseamnă treimea superioară a feței, frunte, zona de glabelă, zona de lapa gâștei, da, din partea asta, și mai poate fi folosit inclusiv pentru slimming face. Slimming face însemnând că toxina botulinică se injectează în acești mușchi, se numesc maseteri și dau acest oval al feței. Mai poate fi injectată, de exemplu, toxina botulinică pentru pacienții care atunci când fac anumite mișcări au tot felul de găuri aici în zona asta de bărbie. Mai poate fi folosit pentru bunny lines, aceste ridulețe pe care le am și nu sunt injectate. Și da, efectul se vede la 14 zile, iar îi spuneam și Ginei, toxina botulinică este una dintre cele mai frumoase proceduri și cred că e cea care dă cea mai mare dependență, pentru că constant, oricât de obosit ai fi, oricât de supărat ai fi, fața ți este mai mereu senină și toată lumea te întreabă ce ți-ai făcut sau arăți foarte bine, cu toate că tu doar ai un pic de toxină. Nu mai minți că nu dormi noaptea sau că ești obosită, că nu se vede pe tine. Exact, da. Acum, dacă tot am trecut la subiectul cu injectare cu Botox, pentru că și asta atât Gina cât și o altă admină de-a noastră, Andreea, și ea a povestit pe grup. O altă admină de-a noastră, pentru că suntem mai multe, a povestit și despre experiența ei cu injectarea la nivelul buzelor. Deci avem, n-aș vrea să pară că avem un atașament foarte crescut pentru procedurile estetice, dar se pare că totuși ne-am sincronizat, ca să zic așa, și într-un timp destul de scurt fetele au apelat la așa ceva și au povestit pe grup. Și acum de Botox o să vă întreb tot la fel despre efectele adverse și despre mituri care încă împiedică oamenii să apeleze la această procedură, în special cele legate de faptul că ar trebui să-l faci când deja ridul e super instalat și ai deja o vârstă înspre menopauză sau după. Da, la toxina botulinică, de exemplu, am avut paciente chiar foarte, foarte tinere, de 22-23 de ani, care aveau deja riduri statice, însemnând că atunci când nu mișcăm în niciun fel sprâncenele sau fruntea, sau să ne încruntăm sau să mirăm, aveau deja ridulețe și chiar necesitau injectarea cu toxină botulinică. Ca și efecte adverse la toxina botulinică, cel mai frecvent efect pe care îl avem după injectarea cu toxină botulinică sunt durerile de cap. Imediat după injectare putem să simțim ușoare dureri, dar asta pentru 2-3 zile, apoi dispar. Un alt efect advers ar fi dacă substanța nu este injectată unde trebuie, pentru că noi, din punct de vedere anatomic, știm cum sunt așezați mușchii și știm unde ar trebui și unde nu ar trebui să injectăm, doar că câteodată avem mici schimbări și mușchii pot fi poziționați mult mai sus sau putem să prindem atunci când injectăm substanța anumite fibre musculare. Și atunci când se întâmplă treaba asta, avem parte de o ptoză palpebrală, la modul că putem să relaxăm mult mai mult partea asta superioară a mușchiului
și efectiv pleoapa să ne cadă. Nu cade chiar atât de tare, dar oricum se închide mult mai mult, pentru că am relaxat mult prea mult mușchiulețul respectiv. Sunt numeroase picături pe care le putem pune la nivelul ochiului respectiv pentru a ajuta mușchiul să-și revină și să elimine din toxină. Sau putem să facem efectiv radiofrecvență, adică să încălțim zona foarte bine, la fel că noi atunci când o încălțim, vine foarte mult sânge în zona respectivă, vascularizăm și se elimină astfel toxina. La fel, sunt niște cazuri, adică sunt niște efecte adverse, destul de rare. N-am avut până în ziua de astăzi niciun pacient care să aibă așa ceva, doar că la fel, povestesc de fiecare dată ce se poate întâmpla în cel mai rău caz. Destul de frecvent, asta se întâmplă destul de des. În primele 2 săptămâni există posibilitatea ca o sprânceană să fie mai sus, de exemplu, sau o sprânceană să fie mai jos. Și asta doar din cauza faptului că mușchii au mii sau poate zeci de mii de fibre musculare și unele se pot relaxa mult mai repede decât celelalte și astfel există posibilitatea ca o sprânceană să fie un pic mai sus decât cealaltă. Le spun de fiecare dată pacientelor să nu se îngrijoreze, abia după cele 2 săptămâni, în caz că dacă mai există vreo asimetrie, vin și corectăm, adică se mai pune în zona respectivă, se mai poate injecta puțină toxină botulinică, pentru că la fel sunt anumite părți ale mușchilor care sunt mult mai activi decât alte părți. Și e nevoie efectiv și în zona respectivă să punem mai multă substanță. Cred că astea ar fi cam cele mai frecvente efecte adverse la nivelul treimei superioare a feței. La nivelul maseterilor, de exemplu, dacă injectăm în zona asta, la fel putem să prindem anumite fibre musculare de la nivelul gurii și efectiv să facem o ușoară paralizie a gurii, la modul că, nu știu, să nu mai putem zâmbi cum trebuie. Dar la fel, cazurile sunt foarte, foarte rare, dar se pot întâmpla. Și se pot corecta fie în timp că se va reduce efectul toxinei la nivel local, fie cum ați zis noastră, puteți... Totul este reversibil, da, totul este reversibil, totul își revine doar atunci când se va duce efectiv toxina, când se va elimina din corp. Și îți povesteam că putem să facem diferite proceduri pentru treaba asta, de la radiofrecvență, de la a pune niște picături pentru vascularizația mai intensă. Ok, bun. Asta e bine de știut. Chiar dacă eu, de exemplu, citesc și mă interesează foarte mult așa, din pasiune, toate aspectele astea, nu, dacă m-ar fi întrebat cineva, cred că nu aș fi știut să-i spun exact la subiect ce tip de corecție se poate face dacă cumva ai ghinionul să treci prin efectul ăsta advers, dar sper să nu fie cazul pentru nimeni, dar cumva multe persoane, de exemplu, au pus întrebarea, ca să fac legătura cu subiectul ăsta, de baby botox, ca și cum ar fi mai safe și mai puțin, cu șanse mai puține de să se întâmple, de exemplu, efectele acestea de care am vorbit. Teoretic e aceeași procedură, adică tot injectăm toxină botulinică, tot putem să o injectăm prost, chiar dacă injectăm mai puține unități, dar dacă injectăm acolo unde nu ar trebui să injectăm, tot se va întâmpla ceva. Treaba asta cu baby botox-ul la modul că atunci când pacienta este foarte tânără și nu are atât de multe ridulețe, se poate pune o cantitate mai mică de toxină botulinică. Aici e totul relativ, la modul că, de exemplu, nu pun aceleași unități. Nu am 2 pacienți în aceeași zi și la amândoi am pus fix aceleași unități. Pentru că sunt unii care, de exemplu, își fac toate cele 3 zone, frunte, glabelă și ochi, dar poate la ochi nu prea au ridulețe. Sau atunci când se cruntă, ridulețele de la nivelul glabelei sunt mult mai intense. Deci acolo va fi musai să pun mult mai multe unități. Baby botox-ul de regulă îl recomand pacientelor care își doresc să aibă mimică, da? Adică atunci când se încruntă sau când se miră, își doresc efectiv să-și miște sprâncenele, cu toate că niciodată nu îngheț complet absolut nimic. Adică îmi doresc ca pacienta atunci când își face efectul complet toxina, să-și miște din sprâncene, pentru că mi se pare că asta înseamnă natural. Da. Și până la urmă asta înseamnă, nu știu cum să zic, nu știu cine, să mă corecteze oamenii în comentarii dacă cineva își dorește să nu aibă nicio expresie, adică un permanent beach face sau nu știu.
Dacă cineva își dorește chestia asta, la modul cel mai serios, trebuie cumva să subliniem și chestia asta, că nu este normal să nu-ți mai apară riduri de niciun fel. Nu știu ce să zic, acum cred că părerile sunt așa împărțite. Sunt doamne care vin și îmi spun prima oară: vreau foarte natural, abia să nu se vadă. Și la a doua ședință: nu mai vreau natural, vreau să nu mai mișc nimic. La fel, acum depinde de fiecare în parte. De regulă, pacienții, avocații își doresc, sau avocatele își doresc treaba asta, la modul să nu se vadă absolut nimic. Păi să nu și mai sunt cei care lucrează. Cei care lucrează în imobiliare, de exemplu, la fel, îmi spun că vreau să am aceeași față, să nu mă strâm sau să nu fac absolut nimic când îmi spune cineva ceva. Da, să nu trădești emoția internă. Exact, da. Uite, nici la asta nu m-am gândit. Da, probabil că merge. Bine, nu vreau să subliniez doar că dacă simți că ai fața, cum să zic, complet imobilă, totuși nu e ok sau nu e normal să nu mai poți să schițezi nici măcar un mic zâmbet, adică, dar nici nu cred că e cazul să se ajungă în punctul ăla, nu știu ce fel de... Nu știu dacă chestia asta oricum se face în cabinetul medicului, pentru că de povești de groază din saloane și apartamente, acolo am auzit. Nu cred că e cazul în cabinetul. Da, nu. De regulă, toți pacienții, îți spuneam, pleacă de aici cu o ușoară, adică au mimică în continuare și mișcă sprâncenele, dar, într-adevăr, activitatea mușchilor este foarte relaxată. Treaba asta cu înghețatul feței, efectiv, am tot auzit când vin pacientele și îmi spun asta așa ca și... Știți, eu vreau să mai mișc. Atunci când zâmbesc, vreau să se vadă. Bineînțeles că se vede. Și când dacă cineva e supărat, bineînțeles că o să vadă că în continuare e supărat sau când zâmbește, că zâmbește. Problema e că, de fapt, nu e o problemă. Noi, teoretic, rezolvăm problema ridurilor, atât. Dar mimică ca și a feței, în continuare există. Cred că e imposibil să faci să fie complet imobil. Ca asta ca să cumva să liniștim pe cei care au impresia că după un pic de botox o să, cum a zis și dumneavoastră, o să fie complet, nu știu, schimbat sau nu o să mai poată să-și miște, nu știu, nici gura, nici sprâncenele, nici... Era o glumă ceva de genul că mi-am pus atât de mult botox că dacă mă întreabă cineva cum sunt supărat, arăt aceeași față, trist aceeași față, bucuros aceeași față și lumea crede că nu e chiar așa. Da. Da, cred că ar fi bine să existe așa ceva. Să poți să ai un poker face. Cu adevărat. Exact, da. Mă întrebai de mituri. De regulă, pacienții care își fac toxină botulică pentru prima oară vin și mă întreabă, de exemplu, dacă... Clasica întrebare, îmi cade fața după ce nu mai fac toxină botulinică? Da, nu se întâmplă treaba asta. Noi încercăm doar pentru o perioadă sau pentru o scurtă perioadă să relaxăm mușchii și să învățăm să stea relaxați. Doar că anii trec. Adică dacă există un pacient sau o pacientă care își face de 5 ani de zile toxină botulinică, asta nu înseamnă că atunci când nu o să-și mai facă toxina botulinică, fața lui va fi, nu știu, undeva pe jos. La modul că, într-adevăr, anii trec, da, procesul de îmbătrânire merge, doar că fiind constant învățați cu toxina botulinică care relaxează și efectiv ne luminează, e normal că atunci când nu o să mai facem toxina botulinică, o să ni se pară că. Dar nu, vom fi la fel cum eram înainte de începerea acestor tratamente, dar poate cu câțiva ani în plus, pentru că totuși anii trec și procesul de îmbătrânire merge. Da, exact. Nu rămâi nu-ți cade fața, dar nici nu poți să nu se mai vadă, din moment ce nu mai relaxează nimic mușchiul, e normal că ridurile sau liniile fine să înceapă să apară acolo unde mușchii se contractă. Da. Pentru că ne apropiem imediat de o oră, chiar dacă am început un pic mai târziu, vă rog să ne spuneți puțin și despre radiofrecvența fracționată, ultimul subiect din
din lista de astăzi, pentru că au fost din nou postări legate și de microneedling, dar și de alte proceduri care țin de, nu știu, cicatrici în principal, că hai să spunem lucruri pe nume, cei cu acne și cu cicatrici postacneice sunt cei mai interesați să afle despre chestia asta. Aici, în clinică, avem un aparat, se numește Venus Viva, este unul dintre cele mai frumoase aparate care fac efectiv minuni pentru pacienții cu cicatrici. Este un microneedling, într-adevăr, cu radiofrecvența asta fracționată. Teoretic, ce face? Există niște pinuri, adică niște ace, care intră la nivelul dermului, la diferite lungimi, ca să zic așa, în derm, iar acolo eliberează această radiofrecvență. Radiofrecvența asta ce face? Încălzește extraordinar de mult dermul și provoacă niște mici leziuni în derm, adică nu la suprafață, ci în al doilea strat al pielii, și astfel obligă pielea să se vindece mult mai bine. Și vindecându-se mult mai bine și mult mai repede, le spune efectiv fibrelor de colagen și de elastină să crească mai intens. Așa că ajută extraordinar de mult pentru pacienții care au niște cicatrici postacneice, de exemplu, destul de urâțele, dar merge foarte, foarte bine și pacienților sau pacientelor care își doresc să-și facă o rejuvenare facială. Da. De exemplu, pentru pigmentări, pentru ridulețe fine, inclusiv pentru pacientele cu peroză, pentru cei care își doresc un lifting ușor, merge extraordinar de bine. Se fac cam 3 ședințe sau poate chiar mai multe pentru pacienții care au, cum ai spus și tu, cicatricile postacneice. Ședințele se fac distanțate la o lună de zile, deci la o lună, pentru că atât le ia fibrelor de colagen și de elastină să crească și cam de atâta timp are nevoie organismul să se repare complet, să se refacă. Este o procedură care nu este dureroasă, se face la fel cu un pic de cremă anestezică. Timpul de recuperare este mult mai scurt, de exemplu, față de microneedling clasic, da, de Dermapen, de exemplu, sau Nanopore sau ce mai există pe piață, pentru că leziunile propriu-zise sunt în derm, adică în profunzime, doar că singurul inconvenient e că pacienții nu au voie să-și pună machiaj timp de 48 de ore, atât ar fi. Față de microneedling-ul clasic, unde pacientul are voie să pună a doua zi machiaj. Și este o procedură foarte, foarte drăguță și sunt rezultatele foarte, foarte faine. Și de durată, bineînțeles. Cu altceva sau e genul de procedură se poate combina doar cu plasma, cu terapia vampir. Okay. Da. Terapia, adică efectiv plasma poate fi injectată și apoi se poate face această ședință. Nu este recomandată pacientelor, e foarte important, celor care au acid hialuronic la nivelul pomeților, de exemplu, pentru că radiofrecvența asta, fiind o energie care termică, propriu-zis, înlătură foarte, foarte ușor acidul hialuronic, adică se duce mult mai repede. De asta ar fi indicată, de exemplu, pentru pacientele care își doresc, cât spuneam, această rejuvenare facială, să-și facă întâi câteva ședințe de Venus Viva și apoi să-și facă acid hialuronic sau de ce au nevoie. E fix ca o bază, adică efectiv să ajutăm pielea să fie mult mai sănătoasă și să încercăm să o creștem. Da, asta cred că aș vrea să rămână oamenii care ne urmăresc cu ideea asta, că dacă îți dorești într-adevăr un efect anti-rid sau anti-îmbătrânire și nu vrei Botox sau nu vrei, nu știu, Botox pentru că din N motive, schemele astea pe care ai putea să le faci, care nu numai că cumva slăbește sau amorțește mușchiul, cum să zic, îl relaxează, ci pur și simplu ajută pielea efectiv să producă ea colagenul și elastina care o face să pară mai tânără, că până la urmă
asta, bebelușii, copiii, adolescenții, asta au un procent de colagen și de elastină mult mai mare și mult mai dens, mai sănătos și asta vrem să obținem, să ajutăm pielea să pară ea de la sine, din interior să lucreze pentru ca să pară la exterior mai tânără, mai fermă, mai luminoasă. Da, da. Cred că asta ar trebui să înțeleagă de regulă toate pacientele care ajung aici în clinică și care ajung la mine, încep așa cu un tratament. Întâi să ajutăm pielea, fix cum ai spus tu, adică facem așa ca o temelie, fix ca la construcția unei case. Adică dacă avem o temelie sănătoasă, după asta poți să construiești, bineînțeles, totuși să fie totul ok și frumos. În schimb, sunt doamne care, de exemplu, își doresc, nu știu, vor ceva ce nici nu se poate și vor rapid și, nu știu, imediat, eventual într-o singură ședință, dar dacă vreți să arătăm foarte bine și să fie, cum spui tu, și natural și frumos, e nevoie de un pic mai multă atenție și un pic mai mult timp. Întreabă cineva dacă se poate face vara radiofrecvența. O să aplic întrebarea asta și pentru botox, acid hialuronic și celelalte proceduri, dacă se poate și cum se poate. Desigur, radiofrecvența, microneedling cu radiofrecvență se poate face inclusiv vara. Singurul inconvenient, vă spuneam că 48 de ore pacientul nu are voie să-și aplice fond de ten. Implicit nici să se bronzeze următoarele zile până când se vindecă complet pielea. Pentru că sunt ceva efecte după procedură, o ușoară inflamație a feței sau poate chiar o ușoară roșeață. Doar că imediat la a doua zi se aplică, bineînțeles, SPF. Deci da, se poate face fără nicio problemă și vara. Implicit pentru toxina botulinică și acidul hialuronic, bineînțeles, se pot face oricând. La fel, în ziua procedurii, pacienta nu se poate machia pentru că e de sine înțeles la modul că sunt niște înțepături acolo, da? Și e o poartă de intrare pentru diferiți germeni, pentru că pe corpul nostru avem o sumedenie de bacterii, dar se pot face fără nicio problemă vara, bineînțeles, cu SPF. Ok, bun. Mulțumesc că ați menționat la final SPF-ul pentru că, practic, cum să zic, e moto-ul grupului și vine vara, deci cu atât mai mult o să plusăm pe el și cumva aș vrea să transmit oamenilor că scopul tuturor acestor proceduri este să arătăm să diminuăm efectele pe care le au fie razele solare asupra pielii, adică efectiv damage-ul care se întâmplă, felul în care pielea rămâne mai laxă, ridurile mai evidente, petele și așa mai departe. Deci noi vrem să arătăm mai tineri, practic, dacă îl folosim în scop anti-rid, ca să zic așa. Și atunci, care e scopul să ne expunem la soare și mai ales fără protecție solară? Pentru că e ca și cum dăm banii degeaba. Nu acordăm pielii șansa să lucreze împreună cu procedura la care este supusă ca să vedem efectul wow, adică efectul care ar trebui să apară în condițiile în care tu știi că soarele este vinovat pentru fotoîmbătrânire și atunci ce faci? Ai dat niște bani, ai avut niște așteptări, ai mers la medic, ai respectat indicațiile și apoi la scurt timp după ai renunțat la SPF și te-ai dus să te bronzezi. Nu prea merg, zic eu. Da, chiar vreau să-ți povestesc că astăzi, în timp ce veneam spre clinică, eram la semafor și o doamnă era lângă mine, bineînțeles conducea și ea, dar stăteam amândouă la semafor și o văd că își luase spray-ul și se dădea și mi se părea așa amuzant că mă uitam la ea și ea s-a uitat la mine și a zis ok. Și venea să întreb, ești cumva de pe grup. Da, tot mai multă lume spune chestia asta, că văd oameni pe stradă care își reaplică SPF-ul și e amuzant, dar în același timp asta face să pară mai normal, să normalizeze chestia asta și să arate că, uite-te, oamenii fac lucrul ăsta, medicii recomandă lucrul ăsta, nu e o chestie aberantă pe care o facem din, nu știu, din ce motiv, e pur și simplu pentru sănătate și pentru atât
Atât și cei care au acnee, de exemplu, și fac pentru cicatricile postacneice, cât de nasol este să vii după aceea cu soarele care afectează și distruge practic pielea, o arde așa la nivel microscopic, tu vii și, nu știu, ai speranța că o să scapi de cicatricile alea și nu ții cont de chestia asta. Deci vine vara, așa că SPF is your best friend. Use it. Da, corect. Scuze că m-am ăsta, dar ăsta e subiectul care mă pasionează cel mai tare și mă bucur să văd că tot mai multă lume folosește și cum să zic, în public, că nu-i ceva rău să faci asta. Da, păi, să știi că într-adevăr nu prea am văzut așa, nu știu, că sunt atâtea doamne cu care mă întâlnesc în trafic și da, doamna de astăzi chiar a fost foarte drăguță când venea să-i zic să dea și pe mâini că era îmbrăcată în tricou, care a zis că nu, da. Nu asta. E ok, măcar atâta dacă face, e bine. Ok. Dacă aveți așa un mesaj de final, ca de obicei, nu știu, pentru cei fricoși, pentru cei cu dubii. Păi ce aș putea să zic, având în vedere că trăim în secolul ăsta sau în anii ăștia unde toată lumea își dorește să fie perfect, fix ca într-un filtru, eu zic că aici în clinică la noi o să găsiți efectiv tot ce aveți nevoie și eu sper că povestindu-vă așa, nu știu, cu tot ce se poate întâmpla cu injectările cu acid hialuronic, că se poate și natural și frumos și fără să fie absolut, nu știu, nimic ieșit din comun. Doar la fel, problema mea este înainte de orice să vă găsiți efectiv un doctor în care să aveți încredere în ceea ce spune și să-i cereți efectiv părerea, că lucrurile pot fi frumoase fără să fie exagerate. Exact. Și până la urmă, cum ați zis, și dacă îți dorești ceva mai neobișnuit sau ceva mai mult, nu e neapărat un lucru rău, dar să mergi la un medic care știe ce face până la urmă și care te poate ghida într-un mod sănătos și safe înspre rezultatul pe care ți-l dorești. Da, exact. Poate nu toată lumea vrea să fie extra natural, dar măcar du-te la cineva care știe ce face, că e mai safe și mai bine așa. Bine, vă mulțumesc mult, doctor. Mulțumesc și eu. O seară frumoasă și sper să vă mai avem curând ca invitată. Sigur, mai găsim subiecte de discuție. Mulțumesc pentru invitație. Mulțumesc și celor care ne-au urmărit și le reamintesc dacă doresc să apeleze la epilare definitivă și la injectări cu acid hialuronic, să vă contacteze în legătură cu codul acela de reducere, să contacteze clinica, că bănuiesc că prin telefon e cel mai ușor să facă asta. Da, desigur. Ok, bine, vă mulțumesc mult, o seară frumoasă. Mulțumesc și eu, o seară frumoasă.